Viziunea nu este altceva decât un obiectiv măsurat prin rezultate cheie pe următorii 10, 20, 30, 40 de ani. Asta e tot ce este viziunea. Nimic altceva. Nu complicați. Nu are sens să fie complicat. Ce vreau să spun? Păi, unde vreau eu să fiu peste 10 ani? Sau peste 20, sau peste 30, sau peste 40? De ce tot zic 10, 20, 30, 40? Pentru că pot să am un antreprenor sau o companie care are, se uită în față, băi, eu acolo vreau să ajung în 10 ani, vreau să mă gândesc la 20, 30, 40. Sau ai o companie care are o viziune atât de mare, atât de greu de realizat, încât îi trebuie 40 de ani. Oamenii intră în antreprenoriat să facă bani. Da. Și nu am cunoscut până acum, n-am cunoscut vreun antreprenor care din prima, așa, care la primul gând să-mi răspundă la întrebarea asta, care este viziunea lui pe 10 ani, pentru că cei mai mulți îmi spun în felul următor: băi, Adrian, ești nebun? Păi eu am probleme acum, eu nu știu dacă mai sunt în funcțiune peste un an sau peste 3. Ce mă interesează pe mine peste 10 ani de zile? Mă pui tu să vin eu la dimestrială cu viziunea peste 10 ani pe care nu vreau. Am avut pe cineva, Răzvan, s-a ridicat picioare și a plecat. A ieșit din sală, un owner. A zis că el nu poate să gândească la așa ceva, că e o prostie să-și facă el viziunea pe 10 ani de zile. Oamenii gândesc pe termen scurt, că acolo e frica. Acolo e frica de supraviețuire. Peste 10 ani... Pe asta e și problema. Înțeleg că e o problemă. Și poate clarificăm astăzi cum ajutăm antreprenorii să schimbe un pic mindset-ul ăsta și să încerce să gândească un pic pe termen mediu și lung. Asta e și problema. În momentul în care nu ai o viziune clară, un obiectiv clar pe următorii 10, 20, 30, 40 de ani, sunt două lucruri care ți se întâmplă ție în momentul ăsta. Deci ajungi să iei decizii foarte greu și ajungi să prioritizezi foarte greu. Sunt Adrian Dragomir și te aștept în fiecare dimineață de la ora 10 până pe 18 decembrie împreună cu prietenul și partenerul meu Răzvan Căzănescu de la TBF să discutăm despre cum să ne facem afacerile mai predictibile și mai scalabile.